Bună ziua tuturor! Să știți că nu am pregătit un discurs, o să spun așa ce îmi vine în minte. Știți cum este la grădii? Credeți că se poate păstra distanța între educatoare și copii? Sau între ei? Știți cum sunt copiii? Vin, domnișoara, te iubesc, te pup, se aruncă pe mine. Deci vă spun că este imposibil și voiam să vă întreb dacă pot să-mi dau masca jos. Mulțumesc! Sunteți pregătiți? Da! Hai să începem cu iarna, să te duci cu bine. Vă ridicați în picioare. Luci, pune jos. O să vă las microfoanele aici și când spuneți poezia, veniți să vă luați fiecare, da? Faceți loc mai la o parte, nu mă strângeți așa, vă rog. Eu nu n-aș însăznit, dar unde te găbești așa? Afară încă iarnă. Adică ce, să stai la întuneric când sus e soare și cald? Eu nu n-aș însăznit. Mai bine stau la dos. N-ai decât să stai dacă-ți place, eu însă merg să văd soarele. Mugura și flori. Gândăcii și păsărele, treziți-vă, soare, trezește-te. Cineva m-a strigat sau oare am visat? Iată s-a sfârșit și zăpada s-a topit. Din pământ au răsărit ghiocei ce-au vestit. Că la noi în țară iară vine mândră primăvară, însoțită câta oară, tot destul ce coboară și la cubi se așează, uite, s-a făcut aimează. Astăzi este sărbătoare și vom face o servare. Sigur, dragii mei, e sărbătoare. E sărbătoarea renașterii și ziua mamei. Aceste două concepții nu pot exista una fără cealaltă. Una ne dă viață și cealaltă ne face să ne bucurăm de ea. Unde e ceia? Unde oare? Unde primăvara se ascunde?
dragi copii, vin din dealuri și câmpii. Mie cam foame, mie cam somn, încă sus, aș vrea să dorm. Dar astăzi e ziua mea și cu voi mă voi distra, căci frumos toți m-ați primit și multe mi-ați pregătit. Leneșnus că e important să fii ca mine muzicant. Cam rochie cu buline, asta știe oricine. Sunt bubuluza, o fetiță, cu pișcoturi pe rochiță. Cu aripioare de mătase și antene curioase. Am prins cu ele adierea și-am zâmbit dulce ca mierea. Primăvara e venită, pun în geantă o clătită, praful magic de ascultare, cutiuța cu răbdare. Dar știți că vă folosesc pe frunze când mă opresc? Fiindcă am un obicei, le curăț de puricei. Fâlfâși deși din aripioare, duc funguțe la picioare, în care stâng de la flori, nectare dulce încă din zori. Cântă întreaga grădină, florile ardă în lumină. Când eu culeg migolos, polenul cel prețios, în grădina de flori plină, vesel zbăie o albină. Zumzăi deși din aripioare, duc funguțe la picioare. Așa că sunt de mic, într-un picior mă ridic, mă luc cu zăpada rece, nici o floare nu mă-ntrece. Într-un mărcișor venit, poarta florilor deschid. Al primăverii vestitor, în martie sunt erou. Și pe aripi de mărcișor, rămân un gingaș cadou. Eu sunt alb și mititel. Și eu sunt alb și mititel și mă cheamă Ghiocel. De cum vine făurar, sub zăpadă chiar zar. Clopotul ceresc, toate florile trezesc. Bucurați-vă, oameni, cu mine începe primăvara, cu mine începe soarele și viața. Uitați-vă puțin la mine, primăvara știe bine că-mi dă dar neprețuit după cum am podobit. Cât este ziua de mare, zbor mângâind orice floare, zici că-s floare zburătoare, pe sub razele de soare.
Sunt delicat și plăpând, zbor mereu numai pe câmp. Dând mereu din aripioare, zbor mângâind orice floare și la orice aterizare, pentru mine au mâncare. Florii fac polenizare. Printre flori de toporaș, furamin de fluturaș, dimineața de cu zor de la flori îmi au culori. Și le prind pe aripioare, scânteioare de la soare. Eu sunt fluturaș frumos, să zbor și sus și jos. Toate razele de soare, florile mirositoare, îmi dau viață și putere, mult curaj și mângâiere. Chiar și vântul călător se oprește când eu zbor. Dacă aș fi aripi, dacă aș fi aripi, m-aș opri mereu, m-aș opri mereu. Aș vorbi cu toți, aș vorbi cu toți, ce sunt drumul meu, ce sunt drumul meu, cu insecte mari, cu insecte mari, sau cu cele mici, sau cu cele mici, m-aș opri mereu, m-aș opri mereu. Dacă aș fi Să
lui primăvară umbă și pe sală flori. Și făducuse mătase, se zăresc, burun cocor, sunt așa de roșoară și micuță și drăguță. Vai, că sunt de minunată, parcă scupă colorată. Picurată, ficu, ceară, sacu roșie, cenelă. Cum apare dimineața, toate le arătăm în fața, cupele deschid ușor, salut un petecător. Sunt zambila cea bogată și sunt foarte încântată de parfumul meu pe care îl trimit în depărtare. Sunt zambila parfumată și sunt foarte încântată. Iar grădina de flori plină. Iar grădina va fi plină de culori și de lumină. Eu sunt draga zambilică, bucălată frumușică, cu ciorchinii plini de flori, răspândesc o dulce boară. Sunt brândușa frumușică, sub covorul alb de nea, a înghețat inima mea. Vai, ce frig e sub nisoare și ce bine e la soare. Vai, ce bine că ne-a sosit însăși soarele la serbarea noastră. Florile, fluturii, albinele, primăvara, nu-i așa că totu-i frumos? Nu-i frumos, e superb! Și dacă vine vorba de sărbătoare, aș vrea să vă amintesc. Am organizat această sărbătoare distractivă pentru a magia mamei. Îmi permiteți ca eu, cel mai îndrăznesc copil, să recit și eu mamei mele o poezie? Că tare o iubesc! Sunt mic, măicuță dragă, dar tare te iubesc. Încât întreg pământul, aș vrea să-ți dăruiesc. Dar vezi, măicuță dragă, eu sunt atât de mic, pământul este mare. Și nu pot să ridic, dar din întreg pământul, cât ochii necuprinți, o floare am crescut și ție ți-o închin.
E ziua ta, mămica mea. E ziua ta, mămica mea. Ne umpli casa de lumină. E ce este în ieșmântă stea cu tine. E-i viața plină. Mama ca mea nu este. E-i o zână din poveste. Ca o rază luminoasă ce ne dă lumină în casă. Eu nu sunt destul de mic, nu sunt destul de mare, ca să pot să învăț măcar de pe carte o burare. Și nu sunt destul de mare ca să-ți dau un dar. Dar îți dau o sărutare și pe obrajor și pe mâna asta care mă îngrijește în fiecare. Zi cu atâta dor. Zile lungi și voie bună, îți doresc eu mult. Și mă rog de flori să spună, să mai ai măicuță bună, că nu știu mai mult. Azi e sărbătoarea scumpului tău nume. Ce aș putea eu să-ți dau oare mai frumos pe lume? Ce aș putea eu să-ți dau ție, mama mea iubită? În această sărbătoare, din adânc simțită, pentru tot ce-i mai frumos poți da pentru mama ta. E iubirea și ascultarea, doar așa-i poți arăta prețuirea ta. Sunt o fată mititică și iubesc pe mama mică. Și pe tati îl iubesc și frumos eu vreau să cresc. Mami, azi e ziua ta, ghiocei îmi dai ce-i da. Abazul de mil să arăt ciochișoarei mei micuți. Să primești mămica mea, darul meu de ziua ta. Și să fiu cea mai cuminte de asta să-ți aduci aminte. Ca pâinea. Mâine ce vor fi leagăn pentru prunci.
ochii ei sub pacea adâncă și dacă să nu fiu cu minte, mămica mea se va întrista și cerul din ochii albaște-albaște aproape se năurează. Abia atunci cățelem că am greșit, vai, ce dormi de soare! E ziua ta, e ziua mamei mele și totul e plin de flori. Îi simt aici prezența ca de atâtea ori. Să văd ca un ghiocel, obrajii de lalea, parfumul de trandafir, așa este mama mea. Te iubesc, măicuța mea, pentru tot ce-mi dăruiești, te iubesc, măicuța mea, așa cum ești. Aș vrea să-i dau o floare să semene cu ea, dar nici o floare în nume nu este ca mama mea. Ziua ta, mămico, eu rog pe Dumnezeu să-mi împlinească dorul ce-l port în gândul meu, să-ți dea el viață lungă, noroc și sănătate, să-ți răsplătească Domnul nespusa bunătate. Aceasta este ruga ce-o port în gândul meu. Așa mă rog din suflet la bunul Dumnezeu. O, ce bună și frumoasă e mămica mea, ciocolie, vreau să-ți cânte, alergem la ea. Iar eu vei veni cu o floare în dar, ce-o vei da, să-ți spun că ei povețe nu sunt în zahăr, dar în hărnicuță și cu minte mă hrinesc să fiu undă de fetița ei, vreau mereu să știu. Și înțelept mi-a luminat copilăria și m-a învățat să știu să aștept din aspre meguri bucuria. Doi ochi încântători, ca strălucirile din stele, mi-au dat lumini de sărbători în nopțile cele mai grele. Doi obraji de catifea cu lacrimile calde mi-au fost altar în vremea rea, cu rugi și binecuvântare. O mamă, chipul tău va fi icoană scumpă neuitată, până când sus în veșnicii, lângă Iisus vom fi odată. De dragul tău, băbic, de dragul tău, pământul de ghiocei e plin și vin cocorii zare și cerul e senin. Și tâiul fir de iarbă, prag îți va colți. Și bucurește pomul. Să-ți fiu eu ție, drag. Învață-mă ce-i bine. Ferește-mă de rău. Căci am venit pe lume... Tu știi de dragul tău.
Fruturaș micuț și da, du-te la măicuța-n prag. Sunt și joptește cetișor, că mi-e dragă și o ador. O adus-am să o ascult, o iubesc de spus de mult. Și urezi se senine, că muștește pe tu mine. Aceasta a fost serbarea noastră, sperăm că v-a plăcut. Să știți că ei știau poeziile foarte bine, de asta nu vi le-am dat acasă. Probabil că au avut prea multe emoții, s-au transmis și de la noi și oricum eu sunt mândră de ei. Acum o să meargă fiecare pe rând de la Darius, luăm felicitarea, o dăm mămicilor. Și apoi vă dau câte o recompensă, da? Că așa v-am promis. Stați jos, stați jos, doar Darius. Darius, hai du-te. Hai. Și tu, Daria, îi spunem la mulți ani, mămicii. Și vă urez și eu la mulți ani, o primăvară frumoasă și să fie bine totul. Să scăpăm de pandemia asta. Hai, Daria, hai Luci și tu. Că am făcut o ramă să facem poze. Vreau să faceți pe rând câte o poză cu copilul aici. Haide, cine n-a venit? Hai, Ingrid, te-ai dus? Hai, vii.